Se dau deoparte grelele zăvoare și în ușă se ivește un temnicer, un neamț cu un lanț de chei la cingătoare și în mâini cu două lacăte de fier. Uliana Gromova, hai, ești poftită! Se crudă el cu ochii săi holbați, iar Ulea se ridică liniștită, pășind încet urmată de soldați. La câte chinuri voi mi-ai fi supusă, voi mi avea puterea ea în timp ce este dusă și aude numai gemete împrejur. Voi mi avea ferește, ce prostie! Atât cât voi trăi, voi avea, chiar dacă ar fi să ard aici de vie, voi îndurea durerea cea mai grea. Și lanțul de pe mâini zângănește, ce strașnic zângănit asusitor. Și iată, intră în camera de chinuri, pereții în jur de sânge împrășcați, chemați să stau sticluți de vinuri. La masă stă călăul încruntat. Cum vezi, ești iar poftită, domnișoare. Din data asta cred că vei vorbi. Și chiar păreții reci se înfioară când gura lui încearcă a zâmbi. Vorbește, spune, unde-i coșăvoi? Nu știu nimic și asta-i totul. Și Ulea stă și tace ca un slon. Călăul simte în cap o vigelie, iar degetele îi tremură ușor. Apoi, strâmbându-și gura de mânie, încearcă a urla poruncitor: dezbracă-te! Dar Ulea stă cu capul sus și drept. Dezbracă-te! Dar ea nu se supune și el îi smulge bluza de pe piept. Și iată, îi se pune pe spinare roșită în jadul unui foc drăcesc o stea de fier, o stea cu 5 colțare mai roșii decât sângele omenesc. Ce strașnic se încrețește carnea arsă când se